Doi. Vine mie să nu știu. Nici eu de la școală, pe vacanță, este. Go. Am ajuns la a doua benzinărie. Aproape am tunat-o la maxim. Da, mi s-a dus-o. Deja s-a distruge de tot. Uite asta mai pe unde am ajuns. Acolo așa boost. Păi de căpățâna aici. Zice, așa bagaj ar fi trecut cu un busturică de la așa mișto. Caz. Tăie totul. Uite. Ai zici că ne-ar trebui bustul. N-ajungem. Cât să și vede. Să și vede că n-ajungem. N-ajungem. Mergem acolo așa. Uite aici. Mai băgăm boostul. Am 11. N-am la maxim. Ui, ce tumbe faci! Iiii! Mamă! Na! Phew! No. Sunt vezi că nu știu ce bine. Totul assim.
Hai cum întâmplă. Nu mai merg de aici. Hai. O că pleca n-ai sau cum pleacă. Ce turaj. Mie nu pleacă cu turaj ca lumea foarte rău. Da, și că pierde magma. O lovitură sau două. Oricum, tot n-ajungem. Tot n-ajungem. Și ajungem. Am ajuns. Hai mai mergi un pic. Nu căzătura. Nu. Deci aici îi dau boost. Păi eu că folosesc tocmai de cu șișica. Dar este și nevoie. Mergem cât mai repede. De-o vezi de pe timpul ăla atunci. Dă-i. Distrucția făcui praf. Acum și parcă pierdeam roata din față. Parcă și-a pierdut să roata din față. Și pierdut să roata din fața din Ghișica. Nu mai avem și o pierdeam. Nu să genereze așa boost-uri. Dai. Am dat asta, sper să ajungem. Uite pe aici și că atunci moriram. Iau și muzică ne băgă. Ce mișto e. Aici muri, de ce? Tocmai aici muri. Pierdui atunci. Și acum n-am să pierd. Sper. Ește! Îi pusta o minune. Serios? What? Foi de căpățâna mea. 95 sau 96 de miniaturi. Bă, dar și asta e cu apă inteligent. Și asta e moartă. Și uite, nu avem ventilator. Deja ni se duce benzină. Deci pe
De benzină, generator și tot pui. Bă, dacă nu, dar și când îl costa sute de mii, bani mari, mai e că pe cine ai. Noi față nu sărăm. O 27. 15.000. Bă, 15.000, bă, 15.000. O, ce ventilator mare. Eu. O, cum se duce ventilator. Și arăt. O tricare și cum zboară. Episodul ăsta e un miracol. Bunci. Murim o dată. Murim că și gata. Da, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și ne vedem data viitoare. Păi, dați un pic. Așa. Și? Bye. Da, și cam atât. Subscribe și ne vedem.